European Confederation of Youth Clubs, centrele europene de tineret, unde am fost și președinte un mandat și care aveau acest model de spații de petrecere a timpului liber pentru tineri. Majoritatea erau organizate în școli, în timpii de după masă, care practic sunt niște timpi morți pentru aceste clădiri și în care existau voluntari care se ocupau de tineri, în care se întâmplau tot felul de proiecte educaționale și de petrecere a timpului liber, inclusiv petreceri. Centrele de tineret din Belgia, de exemplu, erau organizate ca niște adevărate săli de concert câteodată și făceau parte din tot ce înseamnă deschidere comunitară și alternative de petrecere a timpului liber pentru tineri, cu posibilitatea de a avea săli pentru repetiții, de a avea locuri în care să stai pur și simplu, apropo de statul pe străzi, unde merg tinerii sub 18 ani, merg în diverse locuri în care s-ar putea câteodată să nu ne dorim să meargă. Este important ca să gândim aceste spații comunitare împreună cu cartierele, pentru că, uite, Sibiu este unul dintre puținele orașe din țară în care există un centru de tineret. Credem că zone din acestea ar trebui să fie în fiecare cartier și școlile sunt în fiecare cartier și avem exemple de bună practică foarte frumoase din tot parcursul țării. Ce mai vreau să ating acum este școala în pandemie și ce înseamnă deschiderea școlii în pandemie, pentru că ceea ce vedem acum este tocmai opusul, ne închidem școlile pentru persoane care nu aparțin comunității școlare, încercăm să păstrăm cât mai mult sănătatea, cât mai mult siguranța. Cum putem să integrăm genul acesta de proiecte și de educație alternativă în niște spații care în momentul acesta se protejează, nu pot să spun că se feresc, dar se protejează pur și simplu, o chestiune de securitate și sănătate. Da, aș putea să mai preiau eu... Spune tu, Ciprian, ce părere ai? Da, mi-am notat câteva lucruri înainte de pandemie, ca să nu ne aruncăm direct în subiectul ăsta dificil, ca să spun așa, care oricum ne mănâncă foarte multă energie în ultima vreme. Ca să încep cu o mică glumă, apropo de școlile din rural, îmi amintesc foarte bine că ele erau foarte bine integrate, cel puțin în trecut, în comunitate, pentru că eu știu că participam la nunți în școli, în sensul în care de multe ori școala era lângă biserică și sau lângă căminul cultural și atunci școala era un fel de extensie a căminului cultural. Dacă nu încăpeau suficienți nuntași în cămin, mai se puneau câteva mese și în școală și... Uite așa, școala era deschisă comunității, ca să zic așa. Trebuie să vă spun că eu m-am mai lovit de problema asta despre care vorbim astăzi cu deschiderea școlilor spre comunitate. Odată, cred că știți și voi de problema after school-urilor, care acum iarăși s-a agravat, care ba s-au putut face, ba nu s-au putut face în interiorul școlilor. Noi am, după cum probabil știți, am lucrat la un program care se numește Fondul Științescu de aproximativ 5 ani de zile, care Fondul Științescu era un program de finanțare pentru proiecte de știință, tehnologie, inginerie, matematică. Timp de 4 ani am dat finanțări către cadre didactice și către oameni din afara sistemului educațional formal pentru diverse proiecte educaționale de științe exacte. Iar ultima ediție pe care urma să o lansăm la începutul anului acesta era tocmai despre a deschide niște cluburi de programare, de data asta chiar în școlile din cartierele mărginașe din Sibiu. Și una dintre principalele probleme de care ne-am lovit inițial era că nu părea să fie foarte dificil să găsim cadrul formal în care să se desfășoare aceste cluburi, în sensul că de multe ori, după ora la care școala se închide, aceasta nu mai este păzită de nimeni sau este foarte dificil să mai intri într-o școală. Bine, noi nu trebuia să intrăm noi personal, era vorba tot despre cadre didactice și eventual elevii școlii, dar este foarte dificil să faci activități, orice fel de activități, în clădirea școlii după ce aceasta se termine, eventual folosim baza materială.
astfel încât pot să spun că sunt direct interesat de subiectul acesta. Și cred că, din păcate, sunt două probleme mari pe care le văd. Una este o problemă așa mai degrabă aproape filozofică și care ține un pic despre felul în care administrațiile locale, dar și naționale, se uită la tot ce înseamnă bun public sau domeniu public sau... Avem o vedere foarte conservatoare despre aceste lucruri. Primăriile, spre exemplu, se văd niște administratore, cel puțin, mă rog, și la Sibiu, sunt niște administratore destul de stricte ale domeniului public. Este aproape imposibil să plasezi orice pe domeniul public. Este foarte dificil să faci ceva cu un bun care este public, acesta fiind considerat în strictă administrare a primăriei sau a administrației locale. Și cred că asta poate este cel mai greu de schimbat, pentru că este o mentalitate care este destul de puternic setată. Și aici vor trebui făcut din punctul meu de vedere, adică sunt foarte sceptic că se va putea face ceva radical din prima și cred că până când să ajungem la nivelul în care administrația publică să aibă încredere să lasă pe mâna unor membri ai comunității anumite bunuri publice, va trebui să avem foarte multe exemple de succes în care acest lucru se întâmple fără să se distrugă bunul public. Adică foarte multe mici proiecte care se întâmplă în școli de tip pilot, astfel încât să vedem că școala poate fi folosită fără să se distrugă de către comunitate, în speranța în care la un moment dat asta să devină o normă în Sibiu. Dacă îmi dai voie, înainte să continui să comentez, în general, dacă ne uităm acum la personal la ceea ce am făcut Elena și cu mine, întotdeauna așa am început, cu un lucru mic pe care l-am încercat, pe urmă l-am multiplicat puțin și am ajuns să vedem dacă funcționează și la un alt nivel sau dacă vrea să fie preluat de altcineva. Cred că spre asta, sau eu personal spre asta și tind și acum, adică să începem de undeva cu câteva școli care se deschid, permit anumite tipuri de activități, parteneriate cu comunitatea, iar când e vorba de pază, mai nou am văzut că se discută despre o poliție a siguranței școlare, un departament al poliției centrale, dar se poate fi și poliția locală, dacă e cazul, însă nu vreau să cred că în societatea românească, și aici poate e idealismul meu, în societatea românească încă mai avem nevoie de poliție care să păzească școlile. Școlile sunt ale noastre, ne păzim ca și cum ar fi proprietatea noastră. Chestiunea de mentalitate la nivel de primărie, da, este una destul de dificilă, însă cred că vine tot din nevoia oamenilor de a de a fi direcționați, de a se spune, asta aveți voie să faceți, asta nu aveți voie să faceți, pe când cred că ar trebui să ne mutăm treptat în câțiva ani spre ideea de, ok, eu vreau să fac asta, cum o fac? Nu am voie să o fac sau nu? Pentru că dacă am învățat că dacă întrebi pot să fac ceva și lucrul acesta complică viața cuiva, chiar dacă ți-ar ușura-o pe a ta, acel cuiva, acel cineva, chiar dacă este administrat sau mai ales dacă este administrație publică, o să spună nu se poate. Pentru că e mai simplu așa. Dar trebuie să găsim soluțiile să se poată. Și câte un exemplu pe la școlile din Sibiu, din județul Sibiu, poate să dea tonul că da, se poate. Cred că în comunitățile rurale, cu atât mai mult, lucrurile pot fi mai simple și se pot mai bine, pentru că așa sunt toți cu concentrați pe ceea ce înseamnă siguranța tuturor. Își doresc ca și copiilor să aibă acces la anumite activități care pot să-i ajute mai departe și cred că avem nevoie să creștem mentalitatea și să creștem această dorință de a face lucruri în comunitate. Pentru că de multe ori de la copii pornesc niște proiecte absolut fantastice care pot să, am văzut inclusiv inițiative ale copiilor care au dus la canalizare făcută în satul respectiv sau proiecte în care și-au făcut locuri de joacă. Au avut o agendă cumva a comunității pentru activitățile
lor, pur și simplu. Și cred că este o forță foarte mare și o energie pe care noi, de fapt, nu o canalizăm sau nu o vedem la adevărata ei valoare. Da, cum am zis, cred că este, în primul și în primul rând, este o problemă culturală cu care trebuie să ne luptăm și asta va fi poate cea mai dificilă. Dar acum că în ultima vreme tot s-a vorbit foarte mult despre aceste două cuvinte și anume împreună și încredere, cred că este cazul să începem să le operaționalizăm, pentru că de fapt despre asta este vorba, despre această frică față de încredere. Cred că trebuie să începem să dăm un pic mai multă încredere comunităților. Eu mi-aduc aminte și când am început primele evenimente, când am organizat primul maraton, cât de dificil a fost să primim domeniul public, cât de dificil a fost să primim piața mare în primă fază, pentru că nu era încrederea aceasta că noi, odată ce vom primi acest bun public, care este piața mare, îl vom folosi, să zic, bine și că vom avea grijă de el. Sigur că odată ce l-am primit, după aceea, în anii următori, nu a mai fost o problemă, când după ce am demonstrat că suntem ok, ca să zic așa. Deci, din păcate, în România avem un pic acest obicei că încrederea se câștigă. Adică plecăm de la o prezumție de lipsă de încredere și după aceea trebuie să facem ceva ca să ne câștigăm această încredere. Dar, în fine, acesta este mediul în care lucrăm. Unde vreau să ajung la a doua problemă pe care o văd și care cred că blochează deschiderea școlilor, este ține de capacitatea managerială a școlilor. Eu cred că directorii școlilor văd aceasta și de multe ori, știu că s-a întâmplat asta în mai multe orașe, și în Sibiu, dar și în altele, în care primăria a decis că școlile pot fi deschise, că curțile școlilor pot fi deschise, după care fie Consiliul de Administrație, fie că, mă rog, directorul fiecărei școli, au decis individual că pentru ei este mai bine să țină curtea școlii închisă, pentru că nu vor să li se distrugă, nu-mi dau seama exact ce. Probabil se produce niște mizerie pe parcursul weekendului sau după școală. Trebuie să înțelegem și partea asta, că vor exista niște costuri. Da? Niște costuri cu administrarea, cu curățenia, vor exista niște costuri cu, să zicem, baza materială, care, da, se va eroda mai repede. Dar acesta nu trebuie să fie pur și simplu un detaliu care să ne oprească, ci pur și simplu un cost asumat. Probabil că vor fi niște costuri de resursă umană, vor fi niște costuri de pază. Însă este mult mai simplu să calculăm aceste costuri și să le asumăm, să ne dăm seama că poate școlile mai au nevoie de niște buget alocat, astfel încât să se poată întâmpla și acest lucru. Dar ca să mă întorc la capacitatea managerială și administrativă a școlilor, cred că aici încă mai este de lucru, pentru că, într-adevăr, la fel ca precum și cadrele didactice, și directorii școlilor, pe lângă faptul că poate nu au fost neapărat pregătiți pentru un job din acesta administrativ, ci mai degrabă au promovat la nivel didactic, să zic, până când au ajuns să fie în fruntea unei școli. Probabil că foarte mulți dintre ei nu vor să mai aibă pe cap încă o grijă suplimentară pe lângă multele dosare, birocrații, aplicații la fonduri și așa mai departe pe care trebuie să le facă fiecare director de școală. Și atunci mulți zic, ok, am foarte multă treabă, nu mai vreau să mai am și această mega problemă în care trebuie să am grijă de pază, trebuie să văd că se sparg geamurile, trebuie să le înlocuiesc. Și dincolo de factorul psihologic și de supraîncărcare, în continuare sunt absolut convins că trebuie să investim în dezvoltarea capacităților manageriale a directorilor și cred că la nivelul orașului ar trebui un pic să ne uităm la școli ca la mai mult decât doar la niște clădiri. Și asta este una dintre principalele probleme pe care eu le văd în felul în care se raportează administrația locală la școli, pentru că școala este văzută ca o clădire, ea poate fi anvelopată, ea poate fi, putem să punem niște panouri solare pe ea, putem să facem tot felul de chestii din astea care țin de cum arată școala, de clădirea efectivă, putem să o închidem, putem să punem un lacăt pe ea, dar nu mai puțin... Putem să folosim ca secție electorală. Exact. Iată, uite, școala în comunitate. Dar mai puțin ne uităm la școală ca un bun care are niște oameni acolo, care au nevoie să fie trainuiți, care au nevoie să-și crească capacitatea. Dacă se poate să administreze un spațiu mai mare, cu un adevăratul sens al cuvântului, ei trebuie să fie pregătiți pentru asta. Și atunci, eu cred că este necesară de o investiție la nivel local, pentru că noi avem resurse la nivel local,
o investiție în resursa umană și în managerii care conduc aceste școli. Eu cred că ei trebuie să treacă prin niște programe de leadership. Cred că un program de leadership pentru școli ar fi deosebit de important. Pentru că, iată, ne trezim acum într-o criză în care, de fapt, capacitățile acestor directori sunt forțate la un maxim și toată capacitatea administrativă a școlii, și poate că ăsta este un subiect. Trebuie să recunoaștem puțin că... Te întrerup un pic. Va fi chiar mâine despre leadership educațional cu Alexandru Dumbravă, inspector școlar general. Așa că, da, cunoaștem foarte bine ideea. O să las să continui mai departe. Da, cam asta cred că aveam două lucruri notate. Unul, apropo de tineri și faptul că nu am unde să-l petreacă. Eu trebuie să spun că în acești 8 ani de când lucrez la Fundația Comunitară, mi-am dat seama în mod ciudat că tinerii, de fapt, sunt o categorie defavorizată în societatea noastră. Există un spațiu destul de mare între felul în care se fac investițiile. Pe de o parte, vedem foarte multă energie pusă pentru copii. Da? Dacă s-a întâmplat ceva bun în oraș în ultima, am văzut foarte multe spații de joacă, locuri și mai departe. Și desigur, vedem multe investiții în entertainment pentru adulți, concerte și mai departe. Însă tinerii sunt un fel de spațiu lipsă de care n-are nimeni grijă. După care noi ne trezim ca oraș că avem așa o hemoragie de resursă umană, pentru că tinerii noștri care termină niște licee foarte bune sunt foarte bine pregătiți. Doar ce să vezi, ei nu rămân să-și termină facultatea în Sibiu, ci se duc în alte orașe unde probabil au parte de o viață mai interesantă decât aici. Și atunci orașul pierde în continuă resursă umană, resursa umană nu se integrează în facultăți, nu se integrează după aceea în mediul de business și așa mai departe, și orașul are de suferit. Deci, cred că o investiție în zona asta de tineret este foarte importantă și cred că voi aveți aici foarte multă experiență. Și ultima chestie era că da, vom avea nevoie și de niște curaj. Vom avea nevoie de niște directori curajoși care să-și asume niște riscuri. Și experiența mea cu programele pe care le-am implementat până acum și este că s-ar putea să vedem mai mult curaj de la acele școli care au mai puține resurse. Pentru că școlile care sunt foarte bune și care tind să aibă acces la resurse mai mari vor tinde să fie mai conservatoare cu baza lor materială. În schimb, undeva la marginea orașului, în cartiere, acolo unde sunt directori care se chinuiesc destul de tare să mai zugrăvească, să mai facă rost de niște bani, acolo o să vedem mai mult curaj și s-ar putea să vedem mai multe școli deschise. Să știi că ideea noastră este tocmai de a sprijini acele școli printr-o agendă educațională de care am vorbit și cu tine și despre care o să vorbim. Probabil am vrea noi, deocamdată îl planificăm un hackathon pe tema asta, spre sfârșitul lunii septembrie, după mijlocul lunii septembrie, ca să vedem ce tip de proiecte foarte simple ar putea fi implementat pentru a sprijini școlile și mai ales asociațiile, grupurile, chiar grupurile informale de tineri sau adulți care vor să organizeze activități în școli, ca să debirocratizăm inclusiv procesul de accesare a fondurilor. Dacă o persoană sau cineva, un grup informal de tineri, de adulți, vrea să organizeze un curs pentru care are nevoie de 500-1000 de lei sprijin de la primărie ca să-și plătească accesul la baza materială a școlii sau să poată sprijini școala în felul acesta în a angaja pe cineva care să răspundă exclusiv de administrația acestui tip de parteneriate, cred că ar trebui să sprijinim inițiativele de genul ăsta. Ne întreba cineva pe Facebook cine ar fi responsabil. Mi-aduc aminte foarte bine când eram eu elev la școala 18 în Sibiu, era un administrator al școlii. Un administrator care era acolo și schimba becuri, repara când se mai strica ceva și el era acolo seara, el era acolo sâmbăta, duminica dacă era nevoie pentru a deschide școala, pentru a muta scaune și așa mai departe. Putem să ne gândim inclusiv la a avea o asemenea persoană în afara, poate, sau evident în afara organigramei de la Ministerul Educației Naționale, ci sprijinit de către primărie, Consiliul Județean, consiliile locale acolo unde se poate. Mai era o întrebare, de fapt o felicitare, nu știu dacă ai văzut pe Facebook, cineva, Teodor Alemănița, mi se pare, te felicită pentru ceea ce faci, Ciprian. Noi îți mulțumim pentru sprijinul de astăzi, mulțumim și celor 70-80 de persoane care ne-au urmărit pe Facebook. Vom reveni și cu alte idei din top 20 countdown din Dialogul pentru Educație în zilele următoare și o las pe Elena să încheie.
Da, o să închei cu încredere, pentru că încrederea este un ingredient esențial și cred că asta este concluzia dimineții acesteia. Avem nevoie de încredere unii în alții, în tineri, în comunități, în școli și încredere în forțele noastre că putem să deschidem școlile, că putem să realizăm proiecte care să ne crească într-un mod foarte plăcut copiii. Vă mulțumim tuturor pentru că ați stat cu noi. Am avut aproape 100 de persoane în dimineața aceasta cu noi. Este prima ediție și ne bucurăm tare de numărul acesta. Și vă așteptăm în număr și mai mare mâine dimineață la ora 9 și ca în fiecare dimineață de acum încolo și până pe 25 septembrie la Focus pe Educație împreună cu Dialog pentru Educație. Mulțumim mult, Ciprian, și să ne vedem cu bucurie în comunitate. Încredere! La revedere, mulțumesc! Mulțumesc și eu, la revedere! La revedere! Așa, gata live-ul? Gata live-ul. Au fost bine, au fost câteva. Este o doamnă care a comentat foarte mult, Pebbles Flintstone, da. Nu știu cine e persoana. E o tipă care e la doctora la ULBS. Nume interesant. Dacă nu știe, nu știai tu asta, aș fi crezut că e cineva de la SRI, că de obicei ăștia intră cu nume de cod. Bine, mersi, Ciprian. A fost bine. Mulți am fain. Prima dată când am dat noi live pe Facebook. Uai, deci am transpirat toată. Dar puteți să vă dezbrăcați acum. Probleme tehnice? Ziceam că am transpirat toată. Sforăia vise. Treceau mașinile. Nu, dar nu știu. Nu s-auzi nimic. Nu preia microfonul. Data viitoare să vă puneți la numeri, name și funcția pentru care te candidați să fie... Da. Nu-i da se vede? Da, da. Nu-i prea lung? Păi nu, că te vezi în ecran mare pe Facebook. Și de ți apare numele. Da, okay. Mi-a pus la un moment dat Ovidiu Tănase, era cu L13KJS, știi? Da. Nu vă pun numele. Da. Ok. Bine. Mulțumim mult de tot. Mulțumim. Mersi de invitație și baftă mai departe. Mulțumim că ai acceptat. Mersi. Doamne ajută, weekend plăcut. Ciao. Hai să opresc și eu record.